salutăm, dragii noștri! Noi suntem Tami și Abi și ca de fiecare dată vă invităm în bucătăria noastră. După cum știți, ne plac rețetele simple și rapide. Așadar, azi vă prezentăm o rețetă super simplă și rapidă care poate fi făcută foarte ușor și de către cei mai novice în ale bucătăriei. Vă asigurăm că nu veți da greș, iar la final veți avea un preparat cu care cu siguranță îi veți cuceri pe toți cei care vor gusta. Când vine vorba de ceva dulce, cu toții sunt pe recepție. Noi astăzi vom pregăti un cheesecake cu căpșuni, un deliciu binevenit oricând. Suntem gata să pornim la treabă. Haideți și voi cu noi! Pentru această rețetă am folosit 120 g biscuiți simpli, 50 de g unt topit. Pentru blatul fără gluten am folosit 40 de g biscuiți simpli fără gluten și 20 de g unt topit. Pentru cremă folosim 200 g cremă de brânză, 200 g smântână pentru frișcă, 250 g mascarpone, 100 de g zahăr pudră, 190 de g căpșuni proaspete și 100 de g gem de smeur. Iar pentru decor, căpșuni și afine. Mai întâi ne ocupăm de căpșunici, pe care noi le-am spălat înainte, acum le tăiem codițele și le punem într-un bol pentru mixer, pentru mixerul vertical și le vom face piure. Ia să vedem, mă lasă Tami să fac și eu? Nu. Mai taie, uite așa, în două. Da? Ha. Pentru că data viitoare Tami o să-mi fac o surpriză. Și o să facă ea singură. Știe că am mai făcut. Acum mixăm căpșunile până le facem piure. Pentru că nouă nu ne place cu semințe, îl trecem prin sita. În același mod am trecut prin sită și gemul nostru de zmeură, ca să obținem un piure fără semințe. Uite ce fin este. Da? Așa. Le lăsăm aici deoparte, da? Și ne ocupăm de blat. Da! Într-un robot de bucătărie punem biscuiții la mărunțit. Și acum îi punem înapoi în bol. Ce punem peste ei? Untul topit. Trebuie să amestecăm rapid să nu se facă ce să stea. Cocoloașe? Cocoloașe. Din blatul acesta de biscuiți oprim o lingură aproximativ ca să folosim la decor. Și apoi punem în pahare, în forme. Avem noi aici niște forme de înghețată. O lingură la fiecare. Sau mai mult. Punem formele deoparte și ne apucăm de cremă. Într-un bol mare adăugăm crema de brânză și mixăm cu mixer. Câteva secunde. Hai, încet, încet. După care adăugăm zahărul pudră puțin câte puțin. Țin și eu de bol, da? Poți să dai mai tare? Adăugăm smântâna pentru frișcă. Nu este aceea, aceasta este. Ha? Hai. Și mixăm foarte bine până când se întărește. Hai să probăm. Nu cade din bol. Nu cade, nu cade, nu cade. Dar eu vreau să cadă. Aoleu, păi ce am făcut dacă ne cade din bol? Și acum adăugăm mascarpone.
Mixăm ca să-l omogenizăm perfect în cremă. Acum cu siguranță nu ne cade din bol. Da? Este foarte groasă. Așa și trebuie să fie. Și acum piureul de fructe. Și Și acum mixăm cât să omogenizăm și piureul de fructe. Să vezi ce culoare frumoasă. Acum vom pune în păhărelele noastre. Cu grijă să nu murdărești paharul, știi? Ca să se vadă frumos. Noi pregătim această rețetă și fără gluten pentru tati și folosim acest biscuit. Și uitați cum se face. Cine, mami? Cine te-a supărat? Ca să se mărunțească mai ușor. Dacă nu vrei să mai murdărești robotul. Exact. Sunt mai mari. Ups, am luat altceva. Sunt mai mari, dar sunt buni. Îi punem în boluleț. Și acum trecem la ornat. Stai că eu vreau să pun din astea. Hai, să facem și câte... Dar lasă-mă și pe mine. Și câte puțin biscuite așa deasupra. Este timpul să gustăm. Momentul tău preferat. Hai, le spui tu cum este, că ești atât de nerăbdătoare. Este super bună. Crema e atât de fină și pufoasă. Excelentă combinație. Termin tot? Iubita, hai să le punem puțin și la frigider, că sunt mai bune după ce stau puțin la frigider. Puțin! Puțin! Da, asta e. Atunci când am vrut un preparat de sărbătoare, am pregătit acest cheesecake în formă rotundă și în formă de inimioară. Veți vedea pozele pe Instagram și pe Facebook. Sperăm că v-am cucerit cu această rețetă simplă și delicioasă. Dacă vreți să ne susțineți, abonați-vă la canalul nostru, dați un like și distribuiți pe Facebook acest video. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătesc cu plăcere. Vă pup și la revedere! La revedere! Cum s-a auzit? Să nu-l pui pe tot! Gata, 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 gata! E destul! Restul ce rămâne îl iau eu. Hai să le punem, mami, ca să nu le mânzolim. Dar să nu folosești toată crema. Te rog eu frumos, din toată inimioara mea. Vezi, nu e corect. Dar e bună! Atunci să nu cureți bolul. Că-l curăț eu. Gata, că e bine. Uite, vezi, eu sunt. Mami, vezi mie ce mai rămâne. Mami, în pahar îți rămâne. Da, eu voiam eu. Vezi că tati filmează.